întreaga noapte. Vai, ce camion mare! Întrecerea are loc între specialul Super Seimas și puternica mașină a lui Sean. Iar mașina lui Sean preia conducerea. Ține! Băieți, de ce nu sunteți îmbrăcați? Mergem să ne facem poze. Eu sunt îmbrăcată. Oh, Meg. Nu e așa că azi vom face o fotografie frumoasă? Oh, măcar odată mi-ar plăcea să am o fotografie frumoasă cu ei. Da, o fotografie reușită e un lucru care dăinuie o viață. Eu am... Tată? Așa e, nu avem timp să vorbim despre vechea mea fotografie, nu-i așa? Haideți să mergem. Deși era să-mi pierd cel mai bun prieten. Chiar era să-l pierzi pe unchiul Fernie? Ce s-a întâmplat, bunicule? Povestește-ne! Povestește-ne! Vă jur, copii, că de data asta n-o să dureze prea mult. Veți vedea? Hai, povestește, tată, vreau și eu să aud. Totul a început într-o după-amiază ploioasă la ferma Ralu. Ca întotdeauna, eu și cu Molly ne înțelegeam de minune. E mama! Mamă! Mamă, ce ai acolo? Vreau să văd, mamă. Pachet de la unchiul Squiggly. E pentru Pigli? Regret, scumpo. Ultimul a fost al tău? Ce e, Pigli? Ce e? E o jucărie? Arată-mi-o! J-Curse! E un aparat foto. Oh, lasă-mă să-l încerc, Pigli. Ce tot spui? Nici nu știi cum se folosește. Trebuie să-i arăt lui Fernie. Vin cu tine, te rog. Dana, Fernie și cu mine ne-am distrat toată ziua. Pa, tată, am plecat. Hector! Te prind eu! Hai că te învăț eu minte! Te prind eu! Stai! Wow! Am fost fotografiat, imortalizat pe un film, înregistrat pentru posteritate. Imaginați-vă, chipul meu va apărea peste tot, în ziare, reviste, la poștă. Stați puțin, uitați de poștă. Nu vreau să fiu chiar atât de căutat. Aș putea fi mare, aș putea fi celebru, mare și celebru. Aș putea merge în marele oraș să mă întâlnesc cu destinul, să-mi iau un sandwich cu brânză, să-mi mai fac o poză, una lucioasă, de 8x10, câteva invizibile, cu poziții comerciale, poate un nud pe hârtie mată. Cine urmează? Pigli? Oh, nu! Nu poți aștepta, mai fac doar una. Merg eu cu ea, Pigli. Ne întâlnim mai târziu. Mulțumesc, Dana. Bine, Fernie, o ultimă poză. Pigli, ai putea să-mi faci și mie o fotografie, una frumoasă, pentru tata. Ce idee, Fernie! Vei fi un rege atotputernic. Acela va fi castelul tău.
Va fi grozav! Și vei sta la fereastră făcându-le cu mâna supușilor tăi. Bine, Pigli! Au! Au! Că nu încă! Hai, Ferni, treci! Pigli, sper că nu m-ai pozat, nu-i așa? Nu-i așa? E grozavă! Toți o vor admira! Nu, nu poți arăta nimănui, promite, te rog! De ce nu, Ferni? Va fi amuzant! Dar uite, mi se văd chiloței! Știu! Te rog, Pigli, promitem că vei rupe fotografia. Bine, Ferni, îți promit! Sigur va fi așa? Cât se poate de sigur. Atunci, jură pe Ralu! Tu, jur pe Ralu! Jur pe prietenia noastră, părul să mi se facă violet, iar buzele să mi se usuce ca niște prune puturoase. Jagers, sunt minunate! Ce-i așa amuzant, Piggly-Wink? Ce ai acolo? Doar niște poze. Plictisitor, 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 plictisitor. E grozav. E amuzantă. Păstrează-o dacă vrei. Doamne, mai bine te rup până nu dau de bucluc. Dar e reușită totuși. Cred că am să-i arăt doar Danei. Sunt sigur că Ferni nu s-ar supăra. Iată-l, șansa mea cea mare. Aș putea ajunge pe Broadway, în filme, la radio. Nu, la radio nu. La radio nu mă vede lumea, nici măcar dacă stă foarte aproape. Cum are turmă? Turmă? Hei! Să nu mai faceți asta, o să-mi speriați lâna. Bine, e timpul pentru spectacol. Pigli! Oh, nu! Ce s-a întâmplat? Oh! Oh! Oh, nu! După ce alergi tu? După o poză cu Ferni. I se văd chiloței. Chiloței? Cât aș vrea să văd! Cât aș vrea! Iată-o! Repede! Noi trebuie să recuperăm poza. Cum adică? Noi? O, las-o baltă, mă descurc eu. Succes, Piggly-Winks! Îmi voi aminti de tine.
bine să lași poza. Nu, mă duc din nou, Dana. În noaptea asta vei sta pe o pernă moale? Nu, i-am promis lui Fernie că o rup. Am jurat pe Ralu. Privește! O va mânca. E și mai bine decât dacă o rup. Haide, să-i spunem lui Fernie. Sunt chiar în spatele tău, Pigli. Oh, da! Ia priviți aici, drăguți chiloței! Sacul a ajuns până la fund! La ce se uită toată lumea acolo? Pariu că e poza amuzantă făcută de mine. Care poza amuzantă? Hector, aia e poza mea? Sigur că da, le place tuturor! E o adevărată câștigătoare! Oh, nu! Dar cum să? Unde? N-a mâncat-o țapul? Am mâncat-o! Am văzut eu! Am văzut cu ochii mei! Pigli, ziceai că o rupi. Mi-ai promis. Voiam să o rup, dar a luat-o vântul și a prins-o țapul și a mâncat-o. Uite așa. Pe cuvânt, Fernie. Fernie? Oh, Pigli, trebuia să o fi rupt. Știu. Regret, Fernie. Îmi pare rău. Foarte rău. Îmi pare rău. Dar era foarte clar că doar niște scuze nu erau de ajuns pentru a-mi recâștiga prietenul. Așa că am pus la cale un plan. Am luat fotografia rușinoasă a lui Fernie și am lipit chipul meu peste al lui. De ce? Voiam să public noua fotografie în ziarul local. Așa, întreg orașul m-ar fi văzut pe mine cu pantaloni rupți și ar fi uitat complet de Fernie. Din păcate, n-am observat nici unul când a căzut capul. Și ai trimis fotografia lui Fernie? Da. Și au publicat-o în ziar? Da, tocmai pe prima pagină. Fernando, nu poți sta aici ascuns pe vecie, doar știi. Dar nu pot să merg afară, tată. Toată lumea râde de mine și de chiloțeii mei.
Vezi tu? Există două feluri de a râde. Uneori lumea râde de tine, alteori lumea râde cu tine. Oh! Știu că ți-e rușine de ceea ce s-a întâmplat, dar uneori un incident poate fi amuzant. Așa că ce-ar fi să-l cauți pe prietenul tău Pigli și să râdeți bine împreună? Pigli nu mai este prietenul meu. A făcut o promisiune și a încălcat-o. A făcut o greșeală. Prietenii se iartă unii pe alții atunci când greșesc. Pariez că Pigli se gândește cum să te facă să-l ierți. Ne place Fernie! Fernie e cel mai bun! Pigli regretă situația de acum! Pigli a dat o bară! Deloc nu s-a gândit! E un alt afleț cum nu s-a pomenit! Pigli regretă! E tare deprimat! Nu se poate abține să fie supărat! Mulțumesc, Dana! Iar acum, Pigli își va cere scuze oficial de la foarte bunul său prieten, Fernando. Dragă Fernie! Vreau să... Oh, hei! Nu! Încetează! Priviți, pantalonii lui Fernie sunt iarăși rupți. Nu merge prea bine, nu? Pigli! Fernie! Fernie! Ce faci, Fernie? Știi ceva, Pigli? E mult mai bine dacă lumea râde cu tine și nu de tine. Așa că hai să ne distrăm! Asta e fotografia mea preferată. Știți, uneori cele mai reușite fotografii sunt cele care nu sunt tocmai perfecte. Așa e cum spui, tată. Adică nu ne vom îmbrăca frumos pentru poză? Nici vorbă. Mergeți cu toții să vă spălați. Oh, mamă! Plecăm în 10 minute.
Tată, și ce s-a întâmplat cu cealaltă fotografie? Cea în care Fernie are pantalonii rupți. Păi, pe aceea am rupt-o, cum i-am promis lui Fernie. Foarte bine, tată. Bine, haideți, haideți! Am rupt-o, Fernie, dar nu m-am abținut să nu o lipesc la loc. Cazul marelui Steve. Bunicule, Seamus este aici? Sean, vino aici! Am reușit să instalez boxa. Grozav! Eu aduc un joc video și conectorul. Am să aduc și niște fire. Ce se întâmplă? Văd că sunteți mai ocupați decât un stol de ciori. Vrem să conectăm jocul nostru la un mare ecran. Bunicule, vrem să descărcăm un joc. Îi vom da drumul la rezoluție maximă și așa vom urmări dragonii. Așadar, aveți televizorul, dragonii și decizia finală. Atunci mai aveți nevoie de imaginație? Nu și dacă facem conexiunea. Fiți foarte atenți, vă jucați cu o putere foarte mare. Hei! Grozav! Hei, împinge! Super! Wow! Super! Prinde-l! Yay! Grozav! Ce s-a întâmplat? Ce-ai făcut? N-am făcut nimic. Hei, de ce n-ai închis? Dar e deschis. S-a ars o siguranță. Nu mai avem curent, iar jocul nu mai merge. Repară-l. Regret, băieți, dar nu mă pricep la siguranțe. Ce spuneți dacă v-aș chema să vă jucați mai bine cu cubul acesta? Unde e ecranul? Și butoanele de foc? Este vorba de un radio. Nu aveți butoane de foc. Iar ecranul e aici sus. Și acum să ne întoarcem la clasicul teatru radiofonic. Jackers, e emisiunea mea preferată. Seara aceasta vă prezentăm episodul 4 din seria Pigli Trotter, detectiv particular. Pigli Trotter era cel mai mare detectiv și avea o emisiune la radio. Nu o ratam niciodată. Fiecare episod începea cu replica: acesta este orașul meu, un oraș bun, cu oameni buni și un singur om rău. Temutul infractor, Marele Steve, a mai făcut ceva și îmi dă iarăși ceva de lucru. Mă îndreptam spre casă, urmând o scurtătură prin parc. Atunci a apărut ea. Era mai drăguță decât un pudel franțuzesc și cu un zâmbet care le făcea pe găini să cotcodăcească. Domnule Trotter, am nevoie de ajutor. Este o doamnă misterioasă. Să ajut pe alții e specialitatea mea, doamnă. Cred că sunt urmărită. Urmărită de Marele Steve, maestrul de ghizării. Nu eu. Veniți cu mine, doamnă. Am să vă duc la secție și acolo veți fi. Nu, să nu mergi cu el, doamnă misterioasă, nu. Nu va merge nicăieri cu tine, Mare Steve. Ce vorbe! De unde ai știut că sunt eu Trotter? Polițiștii nu poartă cizme de gumă. M-ai prins din nou. Ascultați-ne din nou când Pigli Trotter va... E timpul pentru somn. Haideți, repede. Nu, încă. Pigli? Nu, înainte să o prind pe Molly Steve, maestra deghizatului. Pigli! Știu că tu ești Molly Steve. Mami! Mami, fă să se oprească! Pigli! Oprește-te! Mă predau! Și asul detectiv învinge iar! Hai, asule, la culcare!
Când voi crește mare, voi fi exact ca Pigli Trotter. Numele îl am deja, iar prinderea răufăcătorilor e un joc. Voi purta cizme de gumă, voi fi detectiv. Un detectiv bun. Dar, Pigli, am crezut că vrei doar să fii detectiv. Exact. Dar tu ce vrei să fii? Asta dacă ești într-adevăr Fernando Toro. Da, sunt! Ziua următoare audierii unui episod din Pigli Trotter era mereu dificilă pentru prietenii mei. Ia spune, de unde știu eu că tu ești adevăratul Fernando Toro și nu Marele Sti, maestrul deghizării? Chiar crezi că aș putea fi el? Știi și tu cum se spune, infracțiunile sunt peste tot. Bine, dar eu sunt eu. Am să-ți arăt. Ieri am învățat să stau în cap. Privește! Aproape. Am reușit! Stai! Nu! Am reușit! Mai încerc o dată. Nu te mai chinui. Eu te cred. Dar încă nu am stat în cap. Oricum nu vei reuși. Așa e. Așadar, eu sunt. Vino atunci, avem mult de lucru. Pigli, ne jucăm astăzi de-a detectivii? Nu ne jucăm de-a detectivii. Suntem detectivi. Așadar am stabilit prima sarcină pentru ziua respectivă, să o găsim pe Dana și să ne asigurăm că e într-adevăr Dana. Niciodată nu poți fi sigur în situații din acestea. În orice caz, Dana nu a fost prea încântată de interogatoriul nostru. Cum? Ce întrebare e și asta? Bineînțeles că eu sunt Dana. Cine altcineva aș putea să fiu? Poți fi altcineva care are picioare la fel de plate. Și același pulover roșu. Și ochelari rotunzi cu ramă neagră. Și fundă roz. Da? Și dacă sunt într-adevăr altcineva care seamănă cu mine, de unde aș putea eu să știu despre ziua când ați legat voi cele 100 de baloane de cotețul găinilor și le-ați trimis în spăr deasupra fermei până s-au oprit într-un tufiș? Oh, este Dana. Da, așa e. Ei bine, mă bucur că am lămurit acest lucru. Și eu. Acum poți fi și tu detectiv. Nu astăzi, Pigli. Eu și mama vom merge împreună la cumpărături. Ne vedem noi mâine. Eu nu eram singurul din familia Winks care visa să ajungă detectiv. Și sora mea, Molly, avea visele ei. Căprioară Sweets, e o doamnă misterioasă, exact ca cea de la radio. Ha? Vai nu, doamna noastră a dispărut, Sweets. Hai să mergem să o căutăm. Grozav, turma! Trebuie să scap repede de asta înainte ca... Bună ziua, turmă! Bine, am înțeles! Dă-mi aia! Vreau să știi că aceasta este o mască. Și cu ea voi putea să mă amestec cu lumea, să aflu diverse lucruri. După cum știm cu toții, informația înseamnă putere, pe care am să o folosesc pentru binele turmei. Și acum, dacă ați vrea să mă scuzați, eu și costumul meu avem puțină treabă. Oițo! Oițo! Unde ești, Oițo? Oițo!
A venit timpul să mă deghizez. Foarte, foarte bine. Unde o fi oaia aceea? În timp ce detectivul Molly își continua cercetarea pentru a o găsi pe doamna dispărută, eu și cu Fernie ne-am dus în oraș ca să lucrăm la următorul caz. Fernie, ți se pare ceva ciudat? Nu, încă nu. Ai auzit, Fernie? Se apropie cineva. Să ne ascundem. E doar domnul... Nu este doar domnul Hornsby? Pot spune că e cel mai mare caz din istoria detectivilor. Pigli, ce vrei să spui cu asta? Vom afla acum ce face un profesor sâmbătă. Da, ai dreptate. Detectiv Pigli, ce crezi că-și cumpără acolo? Obiecte de ale profesorilor, știi tu. O lopată e un lucru pentru școală? Cred că este suficient. Vă mulțumesc mult, doamnă Neni. Poate are de gând să îngroape o comoară. Sau să sape. Ar putea chiar să caute scutul lui Cucalen. Niciodată nu m-am gândit la asta. Hai acum, să-l urmărim. Și nu uita, să stai ascuns. Până acum e bine. Habar nu are că suntem aici. Nu e vreme de pierdut acum, Fernie. Detectiv Pigli, vroiam doar să-mi întăresc puterile. Oița! Între timp, Molly era adânc implicată în cazul ei. Cazul doamnei misterioase. Turmă, trebuie să mă ascundeți! Ajutați-mă!
Voi n-auziți? Ajutați-mă! Bine, am văzut ce se întâmplă aici. Când nu am nevoie de voi, sunteți mereu prin preajmă. Și acum, când aș avea nevoie, voi mă părăsiți. Veniți aici, ascundeți-mă! Vă ordon, ascundeți-mă acum! Eu sunt conducătorul vostru și vă spun să vă opriți! Turmă, oprește-te! Oprește-te, te rog! Foaie! Oiță! Dă-te la o parte, dă-te la o parte! Sosesc detectivii în acțiune! Detectivi? Detectivilor! Ați putea să mă ajutați să o găsesc pe Oița rătăcită? Ne pare rău, dar suntem ocupați. Luați-vă un număr. O zi bună! Sunteți prinse în capcană ca niște șobolani albi și pufoși. Eu nu glumesc. Ascundeți-mă! Ura! Aici erai, doamnă misterioasă. Te-am găsit, doamnă misterioasă. Încă un caz încheiat. Urmele sunt proaspete, detectiv Fernie. Vom ajunge la el cât ai clipi. Așadar, asta fac profesorii sâmbătă. Caz rezolvat, Fernie. Bine lucrat. Mulțumesc, detectiv Pigli. Și ce anume ai descoperit că fac profesorii sâmbătă? Ei bine, gătesc după formule secrete. Pigli, sunt și pietre în această formulă. Ei bine, acestea sunt lucrurile care te fac deștept. Pune întotdeauna și niște pietre de la vechiul castel și așa se face că știe istorie. De asemenea, pune și câte 2 pietre ca să știe și matematică. Înțelegi? E uimitor! Toți profesorii fac asta. Ei ne ajută să ne crească inteligența. Nu crezi că am putea încerca și noi? E periculos, ar putea să te facă atât de deștept încât îți va crește capul și nu-ți va mai încăpea creierul. Da, dar gândește-te cât de ușoare ar fi testele domnului profesor. Ei bine, poate că ar trebui să gustăm doar... Haide! Încearcă tu primul. Da, bine. Te simți mai deștept? Nu, m-am ars la limbă. Lasă-mă și pe mine. Pigli? Bună ziua, domnule Hornsby. Văd că voi doi ați și gustat din supa mea. Am făcut mai multă și pentru voi. De unde știați că... M-am gândit că trebuie să fiți foarte flămânzi după ce m-ați urmărit prin tot orașul. Da, și nu uitați și de castel. Da, castelul. Camerele întunecoase sunt un loc perfect pentru cultura de ciuperci. Ciuperci? Pigli zicea că săpați după o comoară. Fernie! Ciupercile acestea sunt o comoară, de aceea supa este atât de gustoasă.
Am decis să o gătesc după o rețetă tradițională a străbunilor noștri. În loc să folosească o flacără, ei făceau mâncarea cu pietre încinse. Obișnuiau să pună pietrele chiar în supă și astfel se fierbea singură. Jackers, e genial! Și asta faceți în fiecare sâmbătă? Nu, Fernie. Fac o grămadă de lucruri sâmbătă. Citesc, merg în vizite, uneori spăl haine sau fac curățenie. Vă spălați hainele? Da, și profesorii fac asta. De asemenea, ascultăm radioul și imediat începe Pigli Trotter, detectiv particular. Ascultați Pigli Trotter? Este preferata mea. Vreți să veniți și voi să o ascultăm împreună? Sigur că da! Am să sun la voi și am să le spun că vă voi conduce eu după ce se termină. Și astfel, dragii mei, s-a terminat unul din cele mai misterioase cazuri. Acesta a fost cel mai important pentru mine ca detectiv. Oh, ai avut multe cazuri. Ai prins vreodată un infractor? Bine, și cum rămâne cuvânatul dragonilor până vă vor durea degetele? Mai târziu, mai spune-ne o poveste, te rugăm. În regulă, stai să mă gândesc. Era noapte. Somonul înțelept. Ba da, mi-a zis mie. Nici vorbă, e imposibil. E adevărat. Întreabă tu. Ce se întâmplă aici? Vă certați ca niște găini flămânde. Zice că știu un spirituș. Chiar nu vrea să mă creadă. Tu chiar cunoști? Bineînțeles că da. Ba nu. Ba da. Ba nu. Ba da. Ca să fiu sincer, nu prea cunosc niciun spiriduș. Ai văzut? Dar am făcut cândva cunoștință cu somonul înțelept. Somonul înțelept? Așa e. Spiridușii nu sunt singurele creaturi magice din Irlanda. Mai există și peștele acesta uimitor. Odată, pe vremea când eram doar un tinerel și locuiam la ferma Ralu... Regret, tată. Nici o poveste pentru cei doi până nu termine de făcut curat. E gata! Cum? Bine, atunci să vedem. Îmi amintesc că totul a început într-o frumoasă după-amiază de vineri, cea mai frumoasă zi a săptămânii, nu-i așa, Seamus? Deci, în acea zi ni s-a spus la școală că luni la prima oră vom avea un test important de susținut. Însă aveam înainte un weekend întreg ca să uităm asta. Eu și prietenii mei am mers pe colina favorită ca să ne jucăm cu racheta. Un monstru lunar a invadat baza noastră spațială. Și acum numărătoarea inversă. 3, 2, 1. Zburăm! A fost foarte periculos, nu? Da, încă o dată. Ce faci? Du-te de aici, este rândul meu. Ce e asta? Pigli, ai putea să-mi dai și mie trăsura. Margaret vrea să meargă la o plimbare. Dar, Molly, nu este o trăsură. Adică arată ca o trăsură, dar este o rachetă lunară. Margaret vrea să meargă la o plimbare. Dar nu poate merge la plimbare într-o rachetă. Va arde complet la întoarcere. Pigli! Molly! E vremea cinei? Vin acum, mama! Cina? Ar trebui să plec și eu spre casă. Nu încă. Ar
trebui să plec și eu. Ne vedem mâine atunci. Nu prea cred, Pigli. Noi vom învăța pentru testul important de luni. Cum? Dar Dana, uiți că domnul Hornsby a promis dulciuri celor care vor lua note mari? Ai dreptate! Cred că mâine ar trebui să mă apuc și eu de învățat. Dar Dana, Fernie, mâine e sâmbătă. Mereu ne jucăm sâmbăta. Testul este luni. Stai așa, bunicule. Cum e cu peștele magic? Da, unde este somonul înțelept? Mai întâi v-ați grăbit cu treburile voastre, acum mă grăbiți cu povestitul. Opriți-vă! Ne cerem scuze. Continuă, spune-ne și restul. Ei bine, să vedem. Da, într-o frumoasă zi de sâmbătă m-am simțit foarte rău, fiindcă n-am avut cu cine să mă joc. Toți erau acasă și învățau, așa că am decis că mă voi distra singur, deși nu mă puteam concentra la ce aveam de făcut cu maneta. Jackers, e uimitor. Ai un mod foarte interesant de a învăța, fiule. Am terminat temele. M-am gândit să iau o pauză. Creierul meu este asaltat de cunoștințe. Să știi, Pigli, că numai învățând din greu poți obține rezultate bune. Nu există o cale mai ușoară. Doar dacă nu l-ai pescui pe somonul înțelept. Somonul înțelept? Sigur că da. Am să-l prind eu. Somonul înțelept știe orice. Nu va mai trebui să învăț nimic, niciodată. Wow! Ce pășune! Ce pășune! Atât de pufoasă, atât de frumos aranjată. Așezați-vă, băieți. Vai de mine, când ai 4 stomaci e destul de greu. Hei, turmă! Cineva a spus că iarba este întotdeauna mai verde dincolo de gard. Și știți ceva? E adevărat. Este un adevărat paradis verde dincolo. Ascultați-mă cu atenție. Săriți gardul, mâncați iarbă, priviți la mine, oi. Taram! Haideți, cu toții, urmați-mă! Și 1, 2, acum e momentul! Săriți și vă ridicați și... Ce anume vrea să fie asta? Ia spune, ai învățat pentru marele test de luni, Fernie? Da, sigur! Am acumulat toate cunoștințele. Voi trece cu bine testul și nu voi avea nicio problemă. Mă bucur să aud asta. Întreabă-mă ceva. Orice întrebare din carte. Haide, pun pariu că îți voi răspunde corect. Pun pariu că îți pot răspunde la orice întrebare, fără să citesc cartea asta sau oricare alta. Bine, atunci, care este capitala statului? Stai puțin, nu-ți pot răspunde acum, dar o voi face după ce îl prind pe somonul înțelept. Somonul înțelept? Acum multă vreme, în apele limpezi ale râului Loc, trăia un somon obișnuit. Chiar deasupra casei sale din apă se afla un nuc special, fiindcă în fiecare din nucile sale se afla o parte din toate cunoștințele lumii. Într-o zi, una din aceste nuci a căzut în râul Loc, iar somonul a înghițit-o pe de-a întregul, umplându-se cu toate cunoștințele necesare pentru a ști tot despre orice. Vai de mine! Așadar,
dacă m-ai ajuta să prindem peștele, dar nu, tu ești mult prea ocupat. Nu sunt! Am să te ajut să-l găsești! Ce mai așteptăm? Să mergem la pescuit! Un pește care știe totul. Gândește-te la creierul pe care l-are. E un pește cu capul gigantic și cu dinți puternici, ca o secure. Vai, dacă un pește cu capul mare și asemenea dinți a devenit atât de deștept, ce poate face cu noi, oile? Alune! Să căutăm alune proaspete, pline de înțelepciune. Acum e momentul, la mine să vii, o nucă să mănânci. Vei fi cea mai deșteaptă oaie, universul îl vei descoperi. Să circul cu mașina tu vei ști. Își ia avânt, ratează, niciun punct marcat, niciun pic de creier. Echipa se retrage. Ferni, aici e! Așa e, prietene! Somonul înțelept! Cum poate cineva să învețe când este atât de multă gălăgie în jur? Eu și cu Pigli vom pescui somonul înțelept! Cum? Te-a convins cumva Pigli cu basmele lui? Somonul înțelept! Nu, Dana, ascultă, somonul înțelept este cel mai deștept pește din toată Irlanda. Oh, să fie adevărat? Dacă somonii sunt atât de deștepți, de ce sunt întotdeauna prinși și pregătiți la cină, ha? Pigli, dacă somonii sunt atât de înțelepți, de ce... Nu te pot învinui că râzi. Știu că pare naiv, dar acesta nu e un somon oarecare, este unul magic. Da, magic. Oh, și dacă e magic, cum îl veți putea prinde? Cu undița voastră magică invizibilă? Pigli, avem cumva o undiță magică? Bineînțeles că nu, nici vorbă. Nu avem nevoie de așa ceva, fiindcă îl vom speria și va ieși din apă. Spui lucruri tot mai naive. Să-l speriem? Sigur! Somonii sunt ușor de speriat. Este un lucru știut. Noi ne vom strâmba cât mai urât și așa îl vom face să iasă afară. Ești gata? Da. 1, 2, 3. Credeam că ai spus că somonii sunt ușor de speriat. Nu poate fi greu să prinzi un pește netot. L-am prins! Minunat! Nu o să mai învăț niciodată! Jackers, priviți-l numai! Tu chiar crezi că el e somonul înțelept? Sigur că da! Haide, întreabă-l ceva, știe totul. Spuneți-mi, domnule înțelept, ați putea să-mi spuneți ce am mâncat la micul dejun în dimineața asta? Uite, vezi? A spus că da, știe. Eu n-am auzit nimic. O bulă înseamnă da, două înseamnă nu. Bine, spune-mi ce a mâncat Ferni la micul dejun. Domnul Somon spune că ai mâncat 6 omere coapte, pâine prăjită cu marmeladă, fructe, pește afumat, fasole și ciuperci și cereale. Wow, asta e uimitor, Pigli! Este chiar somonul înțelept! Dar asta mănânci tu la micul dejun în fiecare dimineață. Cum vrei tu, Dana, dar dacă nu vrei să crezi în peștele meu, n-ai decât. Eu și Ferni te vom lăsa să studiezi în continuare, iar noi vom merge să ne jucăm și vom vedea noi cine va lua o notă mai mare. Chiar sper că acesta e somonul înțelept.
Chiar sper. În regulă. Domnule pește înțelept care le știe pe toate, am o întrebare. Cum aș putea să conving aceste făpturi delicate și pufoase să sară peste gard și să aterizeze în paradisul hranei numit și cină festivă? Nu te grăbi. Știu că e o întrebare grea. Timpul a expirat, domnule pește, și ai dreptate. N-are rost. Eu și cu Fernie ne-am jucat întreaga după-amiază de sâmbătă. Am zburat cu racheta spre lună și înapoi. Ajutor, Pigli! Ține-te bine, comandant Fernie! Sosesc acum! Capitane! Capitane, grăbește-te! M-au prins! Nu mai rezist! Aș! Stai, Pigli! Am trimis-o chiar și pe sora mea mai mică în spațiu. Ne distram așa de bine până când... Auzi, Fernie? Ce ai vrea să facem mâine? Păi, eu învăț de obicei duminica, dar acum nu mai e nevoie de așa ceva, nu? Nu cât timp somonul înțelept este alături de noi. Vai de mine, dar eu sunt chiar flămând. Stai puțin. Eu am uitat astăzi să iau micul dejun. Și? Somonul înțelept a greșit. Somonul înțelept a greșit! Oh! Nu te teme, Fernie. Ce să facem mâine? Ne jucăm cu racheta? Cum mâine? Ei bine, eu cred că am să rămân acasă mâine ca să învăț pentru testul cel mare. Stai, Fernie, nu e nevoie să faci asta. Somonul ne va da toate răspunsurile. Știi ceva, Pigli? Ar fi bine să învăț eu răspunsurile corecte. Dar, Fernie, ce facem cu excursia spre lună? Trebuie să ne luptăm cu monștri lunari. Pigli! Molly! E vremea cinei? Haide, Pigli! Ne strigă mama! Scuze, eu trebuie să plec, Pigli. Ne vedem luni dimineață. Dar, Fernie, ce voi face eu mâine? Ai putea să încerci să înveți și tu. Am găsit ceva mai bun de făcut în acea duminică, chiar dacă nu a fost la fel de amuzant fără prieteni. În mod cert nu am stat să învăț, asta e sigur. Și apoi capul peștelui meu era plin de cunoștințe, iar luni dimineața eram amândoi pregătiți pentru orice întrebare pe care ne-ar fi pus-o domnul Hornsby. Ia spune, ce ai acolo? Este un pește. Aha. Atunci, grăbește-te. Sunt pe cale să împart testele. Fiți atenți. Nu vă grăbiți și lucrați cu grijă. Nu veți avea probleme dacă ați învățat. Sau dacă aveți un pește cu un creier la fel de mare ca și cutia de înghețată. Mult succes tuturor!
Bine, peștișorule, acum totul depinde de tine. Mulțumesc, Fernie. Sunt sigur că te-ai descurcat bine. Poți să ocupi loc. Mersi, Dana. A expirat timpul, Pigli. Pigli. Ai căzut la test, bunicule? Ai primit nota 4? Oh, da! Am căzut la test. Pentru mine a fost foarte greu. Wow! Și Fernie ce-a făcut? Dar Dana... Ei s-au descurcat bine, da. Și nu m-au lăsat să uit asta. Cât ai luat la test, Fernie? Am luat nota 10. Dar tu, Dana? Și eu am luat 10. Tu cât ai luat, Pigli? Scuzați-mă, băieți! Voi chiar considerați că dormitorul vostru e curat? Nu. Am încercat doar să ne ferim de muncă. Cum? Mai facem o dată curat. Așa cum trebuie acum. Cine sunt ăștia? Sunt băieții tăi și sunt o pereche de purceluși extrem de harnici. Fernie se transformă în gândac. Ce frumos mirosiți astăzi! Opriți-vă! Bunicule, oprește-i! Bănuiesc că vorbești despre frații tăi, așa-i, Maggie? Bună, bunicule! Bună, bunicule! Îi arătam lui Meg animalul nostru. Îl cheamă gândăcelul. E un tip foarte simpatic. Bunicule! Gândacii nu sunt atât de răi. Sunt o mulțime de gândaci folositori chiar aici, în grădina mea. Oh, serios? Prietenul meu, Fernie, a fost cândva un gândac. Ce? Cum? Unchiul Fernie a fost gândac? Nu v-am spus asta, a fost un gândac simpatic. Ce fel de gândac? Era înfricoșător? Cum adică gândac? Mi-ar place să vă povestesc cum s-a întâmplat, dar trebuie să-mi privesc grădina. Și sper să nu fiu prea obosit. Vom plivi noi! Poftim, ia-l pe gândăcel! Bunicule, odihnește-te! Nu mi-aș dori niciodată nepoți mai buni. Ia să vedem. Totul a început într-o minunată zi de vară. Îmi vedeam liniștit de treburi ca să mă pot duce la joacă cu prietenii. Dintr-o dată m-am pomenit. Sunt atacat! Gândacii! Plecați de aici! Plecați de aici! Ai mare grijă cu zânele, fiule. Ce zâne? Sunt gândaci, tată. Ar putea fi gândaci sau ar putea fi zâne deghizate. Zânele obișnuiesc să facă așa ceva. O zână nu poate fi atât de urâtă. Ai grijă, nu le prea place să fie insultate.
și s-ar putea să te transforme și pe tine în gândac. Au! Zânele acționează în mod misterios. Vrei doar să mă păcălești? Nu-i așa? Ce-ar fi să te duci la joacă acum, Pigli? Găinile sunt suficient de grase. Mulțumesc! La revedere, mamă! Ia spune-mi, de ce ai povestit băiatului o astfel de poveste? Fii liniștită, nici măcar Pigli nu ar crede-o pe aceasta. Jackers, trebuie să-i povestesc asta lui Fernie. Bine, turmă, ascultați la mine! Astăzi nu vom mai umbla fără rost. Azi vom umbla cu un scop. Astăzi am să vă învăț tot ce trebuie despre locul acesta numit casă. Acesta este orașul, miezul distracției. Este nani-nani și hula-bubu. Simțiți asta? Simțiți asta? Simțiți acest puls? Am să o înțeleg drept poate. Acordați-mi puțin atenție, da? Bine, prieteni, vom merge pe aici. Fernie! Vino jos! Hai să-ți spun ceva. Bine, Pigli, așteaptă, vine într-un minut. Tată! Tată! Bună dimineața, fiule! Pot să merg la joacă cu Pigli? Azi vom merge în vizită la mătușa ta, Vaca. Dar cred că poți să te joci câteva ore. Mersi, tati. Ce-ar fi să iei cu tine ăsta, fiule? Ceasul tău? Vorbești serios? Dar să fii acasă înainte de prânz. Sigur, am să fiu. Și voi avea mare grijă de ceasul tău, tată. Te lo prometo. Vino, Fernie! Vin acum, Pigli. Vrei să nu mai strigi? Sunt chiar aici lângă tine. Trebuie să ajung acasă înainte de... Nu! Vezi tu? L-ai strivit? Ai strivit gândacul? Bineînțeles că da. Oh, nu! S-a dus. Este doar un gândac, Pigli. Ba nu, Fernie. Tata a zis că zânele se deghizează în gândaci. Pigli, adică vrei să spui că ar putea să fie o zână? Oh, nu! Oare ce o să mi se întâmple? Ei bine, uneori zânele ne transformă și pe noi în gândaci, dacă le supărăm. Și crezi că asta este foarte supărată? Știu și eu. Să mergem să vedem ce spune Dana. Bine, Pigli. Ce părere ai, Dana? Crezi că zânele mă vor transforma într-un gândac? Într-un gândac? Să mă gândesc. Grea întrebare? Nu, nici vorbă. Serios? Crezi că sunt în siguranță? Sigur că ești. Gândacii nu sunt zâne. Tatăl tău te-a păcălit, doar Pigli. Da. Sigur știam asta. Serios?
Și atunci de ce nu mi-ai spus și mie? Ei, haide! Vino să ne jucăm de avați ascunsa! Să spunem că eu sunt o gorilă uriașă ce caută toate animalele! Ar fi bine să vă ascundeți! Deja am numărat până la 50! Să mergem! Nu m-a văzut. Oh. Oh. Gândac urât. Pleacă de aici. Haide, du-te, urâțenie ce ești. Oh, nu. Adică, îmi cer scuze, domnișoară Zână. Nu vorbeam serios. Nu sunteți deloc urâtă. Vă rog, nu mă faceți gândac. Nu-mi plac gândacii. N-aș suporta să mă văd așa. Iar tata ar fi atât de supărat dacă aș fi gândac și... Tata, mătușa vaca! Vai de mine și de mine, am întârziat. Pigli! Dana! Trebuie să plec! Ferni! Ferni! Ferni, Ferni, Ferni! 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 Oare unde ar putea să fie? Nu știu. Poate că e pe aici. Eu îl caut printre copaci. Ferni? Pe unde ești? Ceasul lui Don Toro. Ferni nu l-ar lăsa. Oh! Ferni, tu ești. Chiar tu ești. Tu ești. Ei? L-ai găsit? Nu! Pigli, stai! Regret, Dana, dar trebuia să-l salvez pe Ferni. Cum? Despre ce vorbești? Despre zâne, Dana. L-au transformat într-un gândac. Asta-i bună, Pigli! E chiar cea mai bună glumă cu care tu și Ferni ați încercat să mă păcăliți. Nu este glumă, Dana. Privește, l-am găsit aici. Ceasul lui Don Toro? Dar Ferni nu l-ar lăsa. Mai degrabă. Oh, Ferni, ai devenit gândac? Ce ne vom face acum? Să mă gândesc. Pigli, am acasă o carte despre zâne. Mă duc să o aduc până l-aduci tu pe Ferni acasă să ia prânzul. Bine, ne reîntâlnim chiar aici. Bine. Oh. Nu te teme, Ferni, totul va fi bine. Bine, turmă, să fim uniți. Căutați un loc de unde mă vedeți. Văd că orașul nu v-a interesat. Filme, radio, instalații, nimic. Ceea ce vreți voi cu adevărat e istorie. Acum uitați-vă la zidul acesta. Este un zid roman. Romanii ăștia sunt plini de
de istorie. Iubeau piatra, au construit totul din piatră, chiar și șervețelele. Și acest lucru a dus la căderea Imperiului Roman. Romanii, după ce cucereau o țară, dădeau o petrecere și se mânjau cu suc de ceapă pe față, iar apoi încercau să se șteargă cu șervețelele de piatră. Și caput. Folosește aparatul foto. Haide, Fernie, mănâncă. Ție îți place brânza? Eu o urăsc, dar... Gândacii mănâncă tot ce găsesc în grădină. Dau drumul găinilor să-i prindă. Bună ziua, fiule! Văd că ți-ai pregătit niște mâncare. Așa e, niște brânză. Vai! Îmi place brânza. Pigli, te simți bine, fiule? Pigli! Scuze, mamă. Fiule, te-ai jucat iarăși la căpița de fân? Da, așa e. Am puțină mâncărime de la fân. În acest caz, este timpul să faci o baie, micuțule. O baie, Fernie. Am făcut și baie pentru tine. Este ultima oară când te las să te ascunzi. Pigli! Așteaptă-mă. Mama mi-a spus că ai avut probleme cu scărpinatul. Te simți mai bine? Am o alifie pentru tine ca să te ungi. Nu miroase prea grozav, dar dacă le ajută pe vaci să nu se scarpine, probabil te va ajuta și pe tine. Și acum gata cu joaca în fân pentru astăzi. Bine? Tu! Transformă-te mai repede, Fernie! Repede! Oh, și în tot acest timp Fernie a fost la tine în gură? Pune-l pe gândăcel în gură. Oh, nu, mulțumesc, pe mine nu mă mai prindeți făcând asta. Și acum, revenind la povestea mea... Nu miroși prea bine, Pigli. Poate ar trebui să faci o baie. Nu contează. Oare ce ne facem cu Fernie? Nu știu cum am putea să avem grijă de el. Nu vrea nici să mănânce. Fernie! Fernie! Să vă spun ceva. E uimitor cât de repede poți alerga când prietenul tău cel mai bun și-a luat zborul. Pigli, niciodată nu vom reuși să-l prindem. Dar trebuie. E prietenul nostru. Privește, a aterizat. Jackers, nu acolo. Au ieșit găinile. Ține-te bine, Fernie! Te-am prins! Au! Au! Nu-ți face griji, Pigli. Mă ocup eu de găinile astea. Plecați! Plecați! Haideți! Dispăreți! Plecați!
Salvează-te, Pigli! Salvează-l pe Fernie! Salvează-mă pe mine! Dana, l-a prins. Găina aceea l-a prins pe Fernie. Vai, Pigli, ce-i vei spune lui Don Toro? Eu? Aici chiar m-ai prins. Păi găinile mamei tale l-au mâncat. Dana, tu trebuia să le oprești. Da, și tu trebuia să ai grijă de Fernie. Poate ar trebui să-i spunem împreună. Oh, bine, Dana. Vom merge să-i spunem. Buenos noches, niños. Bună! Îl căutați pe Fernando? Nu. Știm unde e. Chiar așa? E în burta unei găini. Am încercat totul, dar găina l-a mâncat, chiar din mâna mea. Oh, mâncat? De găină? Fernando al meu, cum s-a întâmplat asta? E vorba de zâne. L-au transformat într-un gândac. Am găsit ceasul. Ne pare tare rău. Ce bucurie, l-ați găsit! Fernie! Fernie! Ați găsit ceasul! Oh, vă mulțumesc! Am crezut că l-am pierdut și mi-am făcut griji toată ziua cât am fost la mătușa Vaca. M-a servit cu prăjitură cu ciocolată și n-am putut să mănânc decât 2 bucăți. Poftim, tată. Îmi pare foarte rău. Oh, ei bine, accidente se mai întâmplă, Fernando. Dar să fii mai atent. Și nu uita să îți anunți prietenii când pleci de lângă ei. Altfel își pot face griji pentru tine. Așa am să fac, tată. Vă mulțumesc că mi-ați adus ceasul. Sunteți nemaipomeniți. Sunteți cei mai buni prieteni din lume. Wow! E o poveste pe cinste, bunicule. Și a fost suficient de lungă ca să terminați cu privitul. Hei, ce faci acolo, Meg? E gândacul nostru. De ce ai dat drumul? Gândacii ar trebui să fie liberi. Și apoi părea cam flămând. I-am dat de mâncare. Da, o salată întreagă. Ei bine, acum vom putea mânca noi salata bunicului. Salata mea! Îl vedeți cum mănâncă? Nimeni n-ar putea să aibă un asemenea apetit decât Fernie. Wings. Fotografia perfectă. Ce zi splendidă! Să stai să asculți vântul suflând printre copaci. Oh, nu! Vânt insuportabil, frunze nesuferite. Hei, dar ce se întâmplă? Mama a zis să măturăm aleia, dar vântul bate prea tare. De câte ori adunăm frunzele într-un morman, vine vântul și... Băieți, e adevărat că e cam greu. Eu renunț. Și eu. N-am auzit eu bine? Sau nepoții mei s-au hotărât să renunțe? Bunicule, dacă ceva e cu adevărat imposibil, renunță. Nu știu ce să zic, Seamus. Pe când eram la ferma Ralu, m-am confruntat cu o situație care ne era potrivnică. Dar credeți că am renunțat? Ați renunțat? Chiar? Ați făcut-o? Ei bine, e o poveste lungă și paharul meu cu limonadă pare a fi gol.
Mulțumesc, băieți! Ei bine, eu și prietena mea, Dana, am organizat un concurs serios de călărie. Wow! Chiar ați călărit, bunicule? Sigur că da! În joc era un mare orgoliu. Cine avea cel mai rapid armăsar? Haide, haide! Haide, Acum, hai repede! Haide! Putem învinge tunel! Sweets a câștigat. Oh, regret că ți-am întrerupt cursa de cai, Pigli. Nu-i nimic, tată. Voi câștiga mâine. Nu prea cred. Auzi? Te duci la pescuit pe lacul Bigar? Da, mâine dimineață, în zori. Ce găsiți așa interesant la pescuit? Ei bine, pe lacul Bigar nu se știe niciodată ce poți vedea. Îmi amintesc că nu de mult, când eram la pescuit, nu prea prindeam mare lucru, și dintr-o dată am prins o chestie tare ciudată. O pălărie roșie. N-a durat foarte mult și a venit un tip înotând care își căuta pălăria. I-am înapoiat-o și el mi-a mulțumit amabil. Apoi a dispărut sub apă. Dumnezeule! Și apoi ce s-a întâmplat? Deodată m-am trezit că barca începe să o ia la goană ca un fulger de-a lungul lacului. Desigur, nu vedeam ce mă trage și dintr-o dată m-am oprit. Eram într-o parte a lacului în care nu mai fusesem niciodată. Uitându-mă în jur, mi s-a părut că-l văd pe tipul cu pălărie roșie că se îndepărtează înotând. Apoi am văzut o coadă de pește mare cât voi pleznind apa și a dispărut. Jakers, un triton! Un tip dubios. Nu pot fi sigur de asta, băieți. Știu doar că locul în care mi s-a oprit barca s-a dovedit a fi cel mai bun loc de pescuit din lume. Tata știa să spună povești, nu glumă. Dar nu cred că se aștepta să reacționăm așa cum am făcut-o. Tată, ne iei și pe noi la pescuit? Te rugăm. Cum? Vă rugăm, luați-ne și pe noi. Ne luați și pe noi? Păi, să vedem. Să-l cunoaștem pe Triton. Fui, peștii miros urât. Noi stăm acasă, Sweets. Te rugăm! Vă rugăm! Trebuie să stați multă vreme în barcă. N-aveți unde să mergeți, n-aveți ce să faceți. Bine, tată, nu ne deranjează. Ne place să nu facem nimic. E o mare responsabilitate. Ne plac responsabilitățile. Oh, da! O să pornim când se crapă de ziua. Ura! Ne place să ne trezim de vreme. Vom înopta aici ca să putem pleca mâine la prima oră. Da, așa vom face. Copii, așteptați o clipă. N-am spus că vă iau cu mine. Vă rugăm! Păi, o să vedem dimineață. Eu și prietenii mei eram hotărâți să transformăm acel vom vedea într-un da hotărât. Voiam să arătăm că eram cu adevărat responsabili și că meritam din plin să mergem pe lacul Bigar. În toată istoria lumii, sau cel puțin a fermei Ralu, nu mai existaseră 3 copii atât de harnici și de politicoși.
V-ați spălat pe dinți? V-ați spălat și pe mâini, pe față, pe urechi? De ce nu v-ați pus pijamalele? Vrem să fim pregătiți pentru lacul Bigar mâine. Chiar înainte să ne trezim. Deci, putem veni. Fusesem atât de cuminți și de responsabili încât știam sigur ce va spune tata. Vom vedea mâine dimineață. Noapte bună! Bună! Ia ascultați, băieți, parcă am locuit într-o fabrică de ferăstraie. Ce bun ar fi acum un pahar cu lapte cald. Asta mă va face să dorm ca un prunc. Foarte bine. Haide! Am timp destul. Aștept. Aha, are mâner. E ca o pompă. E o vacă cu pompă. Ai lapte? Nu. Dana, dormi? Da. Oh, bine. Pigli, crezi că ne ia și pe noi tatăl tău mâine? Nu știu, Dana. Adică s-ar putea să nu mergem? Ei bine, ne va lua cu el când va vedea ce pescari iscusiți suntem. Pigli, eu nu sunt iscusit. Ba ești, Ferni. Ai nevoie de exercițiu. Adică acum? Dar e miezul nopții. Exact. Avem timp destul ca să exersăm. Oh, atunci bine. Hai să exersăm. Aerul curat al nopții. Ăsta e secretul pentru un somn bun. Ați mirosit un grajd? Nu miroase a mentă. Hei! Oh, am prins ceva. Doamne sfinte! Cred că am prins ceva, Pigli! Ține-l bine, Ferni! Nu-l lăsa să scape! Nu e ceva normal! Mama natură îmi fură pătura! Și e foarte puternică! Haideți, trageți! Ce e cu tărăboiul ăsta, dragii mei?
Cum? Unde? Cine? Oh, ce vis am avut! A fost atât de intens, de real, de dureros! E greu să dormi, dar să nu dormi e și mai greu. Ce mă fac? Poate ar trebui să mă gândesc la noapte. Pigli, tatăl tău pare cam supărat. Crezi că mai e vreo șansă să ne ia cu el dimineață? Nu știu. Dar sunt sigur că este frig de-a binelea pe lac. Tata se plânge mereu de asta. Și dacă i-am împacheta o pătură, asta l-ar putea înveseli. Și dacă e vesel, poate că nu va mai fi supărat pe noi. Și dacă nu e supărat, poate că ne ia cu el pe lac. Știu că sunt pături pe aici. Uite, am găsit o pătură. Bună, tată! Știi, să-ți explic. Spuneți-mi și mie, cum veți putea sta liniștiți într-o barcă dacă nu puteți sta nici măcar în pat? Dar ne pregătim. În pat. Bine, tată. Și nu vreau să fie nevoie să mă întorc la voi, clar? Pigli, de ce ai început bătaia cu perne? Nu eu am început-o. Ba da! Ba nu! Ba da! Ba nu! Ba da! Ba nu! Ba da! Gata! Pigli! Dormim! Știu, vă gândiți că situația părea neagră și e drept că am făcut câteva mișcări greșite, dar nu ne dădeam bătuți așa ușor, mai ales că în lacul acela bătrân puteam vedea un triton. Ce faceți? Pregătim un picnic pentru tata. De ce faceți asta? Taci, taci. E pentru pescuitul de mâine. Eu o duc pe Molly înapoi la culcare. Băieți, voi faceți sandvișurile. Îmi faci și mie unul, Pigli. Te rog! Bine, bine, doar taci. Și lui Sweets. Te rog! Bine. Jakers. Aș vrea să gustăm acum mâncarea pentru picnic. Va avea un gust mai bun pe lac Fernie. Îi dau lui Molly sandvișul și ne putem întoarce în pat. Bine, Pigli. Vai, nu
se poate. Bună, domnule Winks. Nu vreau să fie nevoie să mă întorc la voi. În momentul acela părea aproape imposibil să mai vedem vreodată lacul Bigar. Păi mâine o să avem tot timpul să ne jucăm de-a pirații. Îmi place foarte mult jocul de-a pirații. Sau am putea să prindem niște cosași. Eu prefer să mă joc de-a pirații. Nu mă refer la ziua de mâine. Ascultați-mă, putem ieși să prindem cosași acum. Când lucrurile stau cum nu se poate mai rău, celor inspirați le vin cele mai bune idei. Cosașii sunt o momeală bună la pescuit. Pescuit? Dacă am avea mai mulți, tata ar trebui să ne ia cu el. Am prins unul. Mie mi-a scăpat. Ai grijă! Uite-l! Ia uite-l! Prinde-l! Uite! Și eu! Te-am prins! Am prins! Și aici! Și acum! Stai așa! Am prins! Mi-a scăpat! Ai grijă! Am prins-o! Stai! Stai! Haideți! Haideți să mai prindem! Prinde-l! Te-am prins! Nu se poate să aud niște copii pe afară, nu-i așa? Dormim cu toții! Și când în sfârșit s-a făcut dimineață, Tată, așteaptă-ne! După ce v-ați jucat toată noaptea, chiar credeți că meritați să veniți la pescuit? Dar, tată, nu ne jucam. Îmi pare rău. Dar tritonul... Poate altă dată, Pigli. Ce e asta? Deci asta puneați voi la cale azi noapte, ștrengarilor. Știți că ar trebui să culegeți cartofi astăzi pentru că n-ați lăsat pe nimeni să doarmă toată noaptea? Dar bănuiesc că ați avut intenții bune. Deci, o să stați să vă uitați toată dimineața? Sau mergem odată la pescuit? ne-am dus la pescuit pe lacul Bigar. Ne-am distrat pe cinste, chiar dacă nu era cum ne-am închipuit noi. Ați văzut, băieți? Dacă vrei cu adevărat, totul e posibil. Vino, Seamus, am o idee cum să greblăm frunzele. Ce idee, Sean? Vom uda frunzele cu apă, așa vântul nu le poate risipi. Oare va merge? Poate că nu, dar merită să încercăm. Dau eu drumul la apă. Rezolvă probleme imposibile prin încercări inspirate. Așa-s, nepoții mei.